Bună ziua! După cum v-am obișnuit și v-am promis că începem niște emisiuni cu crescătorii de animale din România, începem cu stafful UCHR și îl avem alături aici pe Leonard, vicepreședintele UCHR, ca să începeți să vă dați seama cam cine e în spatele asociației. Dacă suntem crescători, știm cu ce se mănâncă chinologia, creștem câini, animale și așa mai departe și uite, suntem aici la Leonard acasă. Da. Și lăsăm pe dânsul să ne prezinte Canisa și cu ce se ocupă el. Da, Canisa de fapt e un vis al meu. De când am luat primul câine, am visat să am un loc unde să țin câini în condiții frumoase, în condiții bune, igienice. E adevărat că la început, prima oară am ținut câini în casă. Da? Sunt crescător de bulterieri în primul rând de 22 de ani, cred. Da, și acum văd că... Primii mei câini au fost ținuți în casă. Contrar la ceea ce mulți spun, câinele închis în casă nu e chiar fericit. Câinele este fericit, liber, să aibă loc cât mai mult de joacă, fără constrângeri în casă. Și mai ales cei care au bulterieri știu că dacă ai un bulterier trebuie să existe cuvântul nu e voie în permanență. Bulterierul este un câine poznaș care face foarte multe damage-uri dacă nu e bine educat. Cam și atunci trebuia să stai cu gura pe ei, nu e voie, nu e voie, nu e voie. Câinii nu erau chiar așa, erau puțin stresați, nu erau chiar așa fericiți. Părerea mea este că ori ai o curte mare unde să-i ții liber, ori în padoc este și pentru un bulterier este cel mai safe pentru că ei și distrug lucrurile, au tendința să rupă, să înghită și atunci pentru sănătatea lor este foarte safe să ai un padoc, dar foarte bine făcut, gratii, am înțeles. Visul meu a fost dintotdeauna să am o canisă frumoasă. Când mi-am permis ulterior, am făcut proiectul acestei canise, am gândit-o din start ca exact cum este acum. Canisa mea are parte interioară și parte exterioară care comunică. În partea interioară se poate face cald dacă este nevoie. E neapărat la bulterier ca să aibă căldură? Da, depinde de temperatură. Dacă se coboară sub minus 5 grade în interior, facem cald. Pentru că până la minus 5 grade afară, în interior sunt undeva un plus 5 grade. Adică la un plus 5 grade orice câine care nu e bolnav ar trebui să trăiască în mod normal, indiferent că e ciobănesc, că e o temperatură ok și pentru noi, oamenii, dacă ieșim la 5 grade afară, mi se pare puțin frig, dar câinii dezvoltă și sub păr, nu intrăm în amănunte. Dar de la minus 5 grade temperatura exterioară, eu le fac cald. Ulterior am început, când m-am apucat de câini, era greu cu câinii în România. N-aveam acces în primul rând în afara țării, să facem monte. Calitatea câinilor din România era mediocră, putem spune. De câți ani crești bulterier? De peste 22 de ani. Înțeles. De fapt, primul câine cred că l-am din 2000. Da, 22 de ani. Deci primul bulterier. Primul bulterier de show cumpărat. N-a fost primul câine care, cu acordul celor de unde l-am cumpărat, s-a numit Ugo de Leonardia. Nu Leonardia. Toți câinii mei se numesc Leonardia și numele vine ulterior. De exemplu, aici în padocul ăsta îl avem pe Pluto. E băgat la somn că e puturos. Iasă acum, da, băiatul. Iese, da. Pe care îl cheamă Leonardia I Legend. Da? Alături avem pe Leonardia Je suis jolie și Leonardia Guns N' Roses, care este mama lui. Practic să înțeleagă lumea că e afixul tău. Leonardia este afixul meu de crescător. Exact. Este afix FCI, obținut de mine, da? Eu, bineînțeles, ca noi toți din UCHR și din România, la început am fost toți membrii ACHR, eu și încă mai sunt pe unii dintre noi. Și stai că ești membru fondator la... sunt membru fondator al Asociației Chinologi Oltenia, nu am vrut să renunț, cu toate că mi s-a cerut în repetate rânduri să renunț la această calitate și de membru și așa. Eu consider că n-am de ce să renunț. Da, dar explică membrilor să înțeleagă că au fost discuții de acum de la Bucșoaia. Tu, ca membru în altă asociație... Am dreptul să fiu membru și pot să fiu membru în 10 asociații. Dar ai avut probleme? Au încercat să-mi facă probleme. Și au reușit să-ți facă probleme? Au încercat să mă și dea afară, i-am câștigat în instanță. Da, deci nu se poate. Nu am mai cerut daune pentru că, hai să zicem, am ținut totuși la asociația din care fac parte de aici de la Craiova, n-am vrut asta. Toți am pornit din acea asociație. Și m-am gândit, fiind practic o asociație, noi am fost 22 de membri fondatori când am format această asociație. Culmea ironiei, când am format această asociație, ne-am strâns și am schimbat, să zicem, vechiul regim, tocmai pentru că vechiul regim era unul corupt. Și am ajuns unde am ajuns acum, în toată asociația. În fine. Ca Putin, așa? Da, ceva de genul. Da, chiar așa era.
Nu, dar lumea să înțeleagă că te întrerup. Dreptul la liberă asociere, repetăm, e un drept constituțional, nu are cum să se interzică. Deci oricine... Bineînțeles, fiind membru al unei asociații, trebuie să ai conduită morală, juridică exemplară, să nu știu, să nu bați oameni. Bine, asta... S-a întâmplat, de exemplu, la Craiova cu vicepreședintele Chinotehnic, a sărit la bătaie în adunarea generală, să bată un membru. Cei de la Craiova au vrut să-l dea afară. Se pare că, datorită unor influențe de mai sus de Craiova, omul este încă arbitru și membru în ACHH. Adică se poate orice... Bine, că sunt câteva criterii și regulamente care trebuie respectate în ambele asociații. În orice asociație. Eu vorbesc legat de amenințările făcute la celor din Bucovina la adresa lor. Sunt inutile și nu există. Să înțeleagă lumea, nu te poate da nimeni afară că faci parte dintre încă o altă asociație sau încă alte două asociații. Efectiv, cei care fac aceste amenințări se bazează pe necunoștința celor care sunt amenințați, încearcă să-i sperie fără niciun temei legal. Deci cineva da, eu vă spun aici, în fața dumneavoastră, ce asociație își va da un singur membru, afară din asociația respectivă, pentru că el este membru în altă asociație, în instanță, poate fi desfințată. Da, normal. Dispare. Asta e clar. Punct. Iar noi o să ajutăm oamenii în această privință, dacă se va întâmpla vreodată. Asta poate să o audă și orice asociație kinologică din România. Membrii UCHR, dacă vor fi dați afară din altă asociație pe motiv că sunt membri UCHR, UCHR se va implica pentru a desfința acea asociație. Legal. Da? Se poate. Este anticonstituțional și se va întâmpla acest lucru. Am spus-o mereu. Se întâmpla de mult, eram primul exemplu. Nu sunt foarte iubit în ACHR. Cred că ar fi trebuit să fiu dat afară de ani de zile. În 2013 au încercat să mă dea afară pe mine, practic, și n-au reușit de atunci. Au trecut niște ani, dacă n-au reușit de atâția ani pe mine, nu cred că o să reușească. Teoretic îți spun eu, deci îți pierzi statutul de membru în asociație dacă încalci. Bine, dacă încalci. Și dacă nu-ți achizi cotizația. Au fost cazuri în care n-au vrut să le... Mie, de exemplu, nu mi s-a întâmplat, dar am auzit că nu vor să-i primească cotizația. Cotizația se achipă direct în bancă și la revedere. Ești membru în continuare. Deci, pentru... Cum era vorba aia, pentru mai multe sfaturi, urmăriți-le. Mai discută tu, mai explică legat de pedigre, legat de ce în ceea ce vreau să revin cu o temă larg dezbătută în România și tot așa greșit spusă, intenționat de alte asociații și bineînțeles preluată greșit de unii crescători sau posesori. Domne, pedigriul ăla nu este recunoscut. E ca și cum aș spune că dacă eu nu mă înscriu într-un anumit partid, nu mi se recunoaște buletinul și cine sunt părinții mei. Exact așa este. Pedigriul este al câinelui. Părinții, bunicii, străbunicii sunt ai lui. Orice câine, de exemplu, vine în asociația noastră, indiferent ce pedigrii are în spate, noi recunoaștem acea genealogie. Să fie emis de o asociație națională din România sau din exterior, da? Bun. În teorie așa ar trebui să fie în toate asociațiile. Din păcate, nu toți fac chiar kinologie cum trebuie și nu recunosc pedigriile. Asta e treaba lor, noi ne băgăm în bucătăria altora. Acum spun așa, în ultima perioadă, cu expozițiile care le-am avut anul trecut și la începutul lui 2022, au mai început să mă mai contacteze diversi președinți de cluburi, știi, de la ei, de la CHR. Mai așa, parcă au început să-și dea seama că totuși e bine, știi, și oarecum așa nu știu cum să explic, ar vrea un pic un fel de colaborare, adică ceva în genul, că așa au fost și exprimate. Mai din umbră. Nu te încurc, nu te ajut, știi, ceva de genul, dar e bine Noi când am apărut am fost acuzați că promovăm samsari, că câini metiși, că tu ești principalul martor câți câini vin în expoziție și nu și-au drept de montă. Da, bine, lumea de pe margine poate să Aș vrea să vorbesc și despre tipicitatea asta, că foarte mulți o înțeleg greșit. Un câine, nu doar un câine campion e tipic, da? Să ne înțelegem. Pentru că dacă e să scoatem, să luăm la cercetat toți produsii cu pedigrii din România, eu vă garantez că minim un sfert din ei sunt câini care nu ar trece niciodată tipicitate, dar au pedigrii.
Bine, dacă vine un câine la tipicitate, ca să explic așa pe scurt, acel câine, când mă uit la el, trebuie să-mi arate că e din rasa din care susține că este. Aia înseamnă tipicitate. Au fost discuții, că ia uite ce câine am. Păi da, eu pot să-i dau tipicitate și ca recomandare, pentru că noi, exact cum cred că ai spus și tu mai în multe Da, data trecută am explicat. Noi nu impunem omului ce să reproducă, este doar problema crescătorului și dacă îi impui acasă la el în curtea lui, el știe ce face, nu și poate verifica nimeni, vrea, nu face nici alte asociații mai rolul asociației este să te îndrumi pe tine să îți dai singur seama. Nici alte asociații nu vor să facă teste DNA, da? Ca să dovedească dacă ea sunt, pentru că s-ar putea să apară multe surprize neplăcute. Și noi putem să dăm, de exemplu, tipicitate și recomandarea de a nu fi reprodus. Da? Adică domnul respectiv are un câine care pare a fi din rasa respectivă, dar noi nu recomandăm să fie reprodus. Noi facem asta în UCHR. Da, asta vis-a-vis de discuțiile, așa cum că noi dăm pedigrie la câini, dăm la javre, nu există. Din punctul meu de vedere, javră este un termen foarte urât, mai ales din gura unuia care se dă iubitor de câini. Da, metis, da, ok, bun, am avut metiși. Am avut câine cumpărat acum recent. S-a întâmplat cu cazul cu Akita. Un Akita a cumpărat cu bani mulți, care nu era conform rasei, avea alt tip de blană. I-am spus omului, omul a înțeles și a dat seama că a luat țeapă de la cine l-a luat, că părinții aveau pedigrii, se pare, părinții. Din păcate, nu era ce trebuie, n-au luat tipicitate. Suntem destul de fermi în această privință. Asta vreau să elucidez. Dacă vezi de pe margine cineva care vrea să-ți bage, nu știu cum, bețe în roată sau strâmbe, normal, că el se uită de pe margine, uite bă, câți câini, dar jumate din ei poate nu. Eu aș vrea ca toți contestatarii UCHR-ului să vină măcar o dată la expozițiile noastre. Ar fi frumos asta, că așa ipocrizia este mare. Discutat de acasă din fața. Nu știi că discuția acum mai nou și că se duc că eu sunt foarte vulgar pe Facebook. Radu e mai vulcanic, e adevărat. Să fii vulcanic sau că îți răspund vulcanic sau vulgar, răspund unuia care m-a provocat. Nu cred că dacă mai cunoscut și... Așa, din culisele chinologiei, se văd un pic mai altfel treburile. Dacă... Din culisele chinologiei, să știți că eu sunt implicat de mulți ani în expoziții. Am stat cu mulți arbitri la masă. Nu e Radu singurul care vorbește așa în chinologie. Da, aici vă garantez, dacă vreți. Sunt chiar nume mari din chinologie care vorbesc foarte urât. Mai ales vis-a-vis de membrii cotizanți. Da? Bine, nu se pune în discuție că orice crescător, proprietar, indiferent că era membru la noi sau că nu e membru la noi, dacă a avut nevoie de un sfat de la tine sau de la mine, nu cred că nu l-a primit fără să... Deci îți povești să ne întoarcem la pedigrie. Deci pedigriul este al câinelui. Indiferent în ce asociație sau în ce asociație vrea să se ducă, acel pedigrii va fi moștenit e actul câinelui. E inutil să spunem că, dom'le, dacă ești în asociația 1, câinele tău îl are pe Bubico și pe Molda părinți, dar dacă te muți în asociația 2, nu mai are părinții ăștia. Este o inepție. Cine susține asta, e clar că trebuie să învețe minimul de cunoștințe din chinologie. Pedigriul este al câinelui, nu al proprietarului, nu al asociației. E eliberat de o asociație, da, dar ulterior poate fi recunoscut și de altă asociație. Așa este corect din punctul meu de vedere chinologic. Pentru că așa, mai ales cu rupturile astea, acum ați văzut, Rusia a fost dată afară sau se caută darea ei afară din FCI. Eu sunt curios ce o să se întâmple acum când ei o să dea Rusia afară din FCI. Cel puțin 50% din câinii din Europa au sânge rusesc. Ce o să facă ei atunci? O să anuleze toate pedigriile astea? Va fi interesant de văzut, că vreau să văd dacă ipocrizia merge până acolo încât dăm doar asociația, dar noi păstrăm câinii. Eu sunt total împotriva politizării chinologiei, a ceea ce se întâmplă acum m-am și manifestat pe Facebook. Da, nu e bine ce se întâmplă, războiul este cel mai urât lucru care se poate întâmpla în lume. Eu nu văd de ce să blamez și să pedepsesc oamenii din Rusia. Oamenii, poate ei sunt împotriva războiului. Poate unii sunt, dar nu are nicio legătură chinologia cu războiul. Ba din contra, am putea să spunem că oamenii ăia chiar suferă acum. Păi, da. 50% dintre ruși nu sunt de acord cu războiul. Nu,
Nu știm, nici nu ne interesează treaba asta, pe mine mă interesează că eu să zic rusului, tu nu mai ai ce căuta la expoziții pentru că un nebun a pornit război, mi se pare dovadă mare de ipocrizie. Părerea mea este că rușii fiind foarte buni în chinologie, se încearcă o expediere a lor acasă ca să mai ia și alții titluri că n-aveau loc. Am spus-o, asta e părerea mea. De acolo vin mai ales la rasele mari, de pază, unde sunt frecvenți câini la noi, de acolo vin câinii cei mai buni. Ăsta e adevărul. Banând rușii cu câinii cei mai buni, normal că o să înceapă să câștige mulți. Să mai discutăm, că acum noi suntem și iubitori mari de animale. Referitor la asociațiile pentru câinii fără stăpân, știi? Că ei totdeauna acuză crescătorii de câini de rasă, că noi oarecum, în ghilimele, crescătorii sunt vinovați de maidanezi, de abandon și așa mai departe. Aș vrea lumea să înțeleagă că nu are niciun fel de legătură. Că am spus asta public, nu mă feresc să-mi susțin punctul de vedere. Dacă s-ar fi vrut eradicarea câinilor de pe străzi, n-ar mai fi fost câini pe străzi. Eu susțin în continuare, câinii pe străzi au apărut când au apărut și ONG-urile. Oricine poate să verifice treaba asta. Atunci au apărut câinii pe străzi. Bine, înainte n-am avut. Nu, dar vedeai 2-3 câini și atât. Da? Bun. Un crescător, eu personal, eu știu unde sunt toți produsii ce am avut eu de 20 de ani în urmă. Lumea știe că eu am și foarte mulți maidanezi în canisă, știi? Da. Eu am adoptat inclusiv de la adăpost și așa mai departe. Am o pușcă la poartă, ai văzut când vin căței, păstrăm aici. Aici e un teren mai retras și poți să noi nu vorbim acum, nu ne adresăm celor care dețin ONG-urile pentru protecția. Nu mă interesează, mă interesează faptul că ei militează împotriva crescătorilor. Exact, că noi am fi vinovați. În loc să facă și ei o separare între samsari, care reproduc pe bandă rulantă, care nu țin cont de fenotip, de genotip, de calitate, de sănătate, fac confuzie cu crescători. De exemplu, toți 3 câinii care îi vedeți la mine aici sunt testați. Sunt full teste, full health tested. Testele sunt făcute la clinică în Ungaria, acreditată de Clubul de Bulterieri din Ungaria. Eu nu reproduc niciun câine dacă nu trece testele de sănătate. Da? Nu pot să mă compar cu unul care are 3 femele, le reproduce. Deci sunt oameni care, când te uiți la ei pe profil, au pui în permanență. N-au pauză. Ori la mine, femela asta are 6 ani, e mama câinelui de 4 ani jumate. E ultimul cuib la mine. Acum 4 ani jumate am făcut ultimul cuib. Investiția de aici e de vreo 50.000 de euro. Eu îmi caut asociat. Cine vrea să asocieze cu mine, vine, îmi depune jumate din investiție și împărțim după aia profitul din câini. Sunt de acord. O să mai fac probabil anul ăsta încă un cuib și încă unul peste vreo 4 ani. Și caut asociat, chiar caut. Adică aș vrea, ONG-urile dacă vor să vină, oricine vrea să se asocieze cu mine, caut asociat să împărțim investiția și profitul. În orice procent, dacă vor 100%, le dau 100%. Nu, dar lumea să înțeleagă că crescătorii nu câștigă bani din câini, asta unii sunt care câștigă, dar aia să-i numim, hai să zicem, samsari. Deci știi cum se câștigă bani din câini? Când ajungi să fii atât de căutat, ca și calitate, asta ar fi, încât te caută oamenii. Știu, da, asta înseamnă cine zice, bă, ce bani câștigă ăla, nu știe ce a făcut acel crescător până să ajungă acolo. Eu am înțeles ce zici. Eu vreau să facă diferența lumea între câinii de pe străzi, maidanezii care vedem pe străzi. Noi nu avem treabă cu ei. Nu, eu vreau să că ei tot întotdeauna zic, bă, mai bine adopți un câine decât să cumperi un câine. Păi e adevărat asta, dar cel care vrea să-și cumpere câine, tot își cumpără câine. Nu adoptă câinele ăla. Deci nu suntem noi vinovați. Cei care vor să cumpere câini, se abandonează. Vor câini de rasă, da? Exact asta. Dacă ar dispărea rasele, s-ar metisa totul, ar fi și mai mulți câini pe străzi. Sau dacă n-am fi noi crescătorii de câini de rasă și să ne ocupăm de treaba asta, hai să facem o comparație cu orice de rasă, cu cai de rasă, cu găini de rasă, n-ar mai exista. Deci lumea trebuie să nu mai arunce cu atâta noroi iubitorii ăștia de... Că eu sunt mare iubitor de câini maidanezi și sunt foarte mulți bani la mijloc și cumva trebuie nu mai aruncați în crescătorii de câini de rasă, că nu are rost și nu are niciun fel de legătură. Ce facem? Abandonăm toate rasele, nu mai creștem câini de rasă? Da. Părerea lor asta. Nu merge așa. Părerea lor, deci eu am stat de vorbă cu mulți noi. Știu că așa gândesc. Am pe cineva, de exemplu, când am schimbat cotețele la câini, ca să te explic cum merge, nu știu, poate la voi la Sibiu e lumea altfel, la noi așa este. Eu am un exemplu care îl dau mereu. Am schimbat cotețele la câinii mei din spate, cuștile în care dorm, da? Ai văzut, am făcut cuștile acum noi și am văzut, întâmplarea a făcut că pe Facebook cineva vrea să strângă fonduri, 200 de euro sau dolari, nu mai știu,
pentru o cușcă, dar vrea mai multe cuști să cumpere. Și eu atunci am spus, am 6 cuști, le donez gratis. În mod instantaneu persoana aia m-a apelat pe privat și a zis, nu, că nu pot să vin să le iau, că ne costă mult drumul. No. Nu știu, să închiriem o mașină să transportăm 6 cuști, costă 3 milioane în Craiova, oriunde, da? Și în afara ei. Din Craiova ei răspit. Și n-am mai vrut să le ia pe cele 6 cuști, că nu mai puteau strânge bani, cei 200 de euro de cuști. Bine, nu putem să ne generalizăm cu totul, că sunt care, într-adevăr, și eu țin legătura cu foarte multe asociații care, într-adevăr, știu că se implică. E la Sighetul Marmației, o doamnă care, într-adevăr, avem și noi aici, în afara Craiovei, undeva, o asociație care are foarte mulți câini strânși. Eu mă mir cum pot face față, sincer, i-am apreciat, am donat și eu pe la ei, că și eu donez, dar știi cum este? Ca în orice domeniu este un măr și în jurul lui sunt foarte multe căpuși. E adevărat asta, deci mare grijă cei care vor să doneze. Unde donează? Eu n-aș dona, eu m-aș duce cu mâncare și aș hrăni câinii, pur și simplu. Da? Pentru că banii donați sunt bani, nu sunt mâncare de câini. Și lumea să înțeleagă, să facă diferența asta, să nu mai stigmatizeze crescătorii de câini de rasă, că noi suntem vinovați. Să-i stigmatizeze, pentru că pe străzi, nu, dar așa e. Pe străzi nu sunt câini de rasă. Eu am înțeles, dar ei spun că câinii de pe străzi sunt produsul nostru, oarecum produs adiacent al creșterii câinilor de rasă. Nu are nicio legătură. Păi eu știu că nu are nicio legătură, dar eu spun ideea, știi? Nu are legătură câinele metis de pe stradă sau nemetis comunitar, care e de 2-3 generații pe stradă, este de când au fost abandonați cine știe ce câini pe unde, cu noi care noi nu ne abandonăm câinii, cred că găsești un câine de rasă în adăpost, unul la, nu știu, să spun, gândește-te, cine merge cu căței amici fătați în curte, la temir, la ce, așa cu bobiță, pe cine? Noi mergem, crescătorii de câini de rasă? Să facă și el pui. Am auzit de nenumărate ori. O fetiță, eu am și salon, da? Da, și foarte mulți vin acolo, dar o fetiță pentru el n-aveți, păi ce să facă? Să facă și el pui. Păi de ce să facă? Păi ne-a zis doctorul că e bine. Da? Nu este bine să facă și el pui. Ce faceți cu ei după aia? Vedem noi. Și de la vedem noi, calea pentru stradă este foarte scurtă, da? Deci nu mai gândiți să facă și el pui, că nu e bine. Hai să revenim la Leonard aici prezent. V-am prezentat Canisa. Tu ești și președintele Asociației de Grooming România. Este și ai și școală de grooming, așa? Da. Este o asociație nouă înființată. Până nu de mult de timp, de 6 ani de zile, am organizat competiții de grooming, seminarii sub egida mea, sub egida școlii mele de grooming. Acum, de anul ăsta, ne-am hotărât să trecem așa sub patronaj al Asociației de Grooming. Și anul ăsta o să avem și prima întâlnire, primul congres de grooming la Craiova, unde se vor face alegeri, se vor pune lucrurile în ordine. Anul ăsta, în aprilie, avem și seminar, avem și examinare acreditată de Asociația de Grooming, unde groomerii vor putea în sfârșit să aibă un examen la nivel național de acreditare. Adică vom începe să facem diferențierea între cineva care tunde și cineva care o face într-un mod profesionist. Exact. Lucrul ăsta, ca în orice domeniu, are și adepți, are și păreri pro și contra. Cele contra, în general, vin de la cei care au mers atâta vreme pe burtă, au făcut așa cum au putut și acum vine concurența tânără din spate și depășește și nu dă bine. Pentru că, în afară de asta, când treci o examinare de genul ăsta, primești un sticker, se pune pe geamul salonului sau unde lucrezi și acolo omul va vedea că acel groomer din acel salon este acreditat de Asociația de Grooming din România și după nivelul de examinare pe care l-a avut. Tu ai și salon în Craiova, mergem și acolo? Da. Și cred că e cel mai mare salon din zonă. Ar trebui să explici poate un pic diferența asta, ce înseamnă practic grooming, că multă lume spune că nu știe. Grooming este practic toaletajul cățelului, este un termen în engleză, în românește tradus mot-a-mot înseamnă coafor canin, da? Sună mai frumos în engleză, trebuie să recunoaștem. Probabil că o să schimbăm și terminologia, pentru că acum și cursurile se numesc cursuri coafor canin. Așa se numește cursul. Școala noastră este recunoscută și acreditată de Ministerul Muncii,
Deci o școală care face cursuri oficial, ca să zicem așa, eliberează certificate la terminarea cursurilor, nu doar diplomă, pentru că sunt foarte mulți în țară care organizează cursuri și dau o diplomă. Am avut chiar ieri am avut discuție cu cineva care a terminat un curs de genul ăsta și era foarte nelămurit că de ce? Uite, am diplomă, cum să nu fie oficial? Diploma e o hârtie care o scoate oricine la un copișor. Nu, dar legal să înțeleagă lumea, când e acreditată de Ministerul Muncii, te duci cu certificatul. Sunt tipizate cu specimen. Exact, și dacă vrei să faci o întreprindere individuală, un PFA, un SRL, acel certificat se cere, certificat. Adică certificat de tehnician veterinar, certificat de groomer, certificat de nu știu ce mai există. Probabil mai multe meserii există. Sudor, mecanic, îți trebuie certificat, nu doar o diplomă. Pentru că o diplomă o fac acum, mă duc, scriu pe ea ce vreau eu. Da. Să nu uităm, avem acum eveniment pe 26, în 26 martie lângă Aiud, în Galda de Jos. Și vreau să precizez neapărat, o să fie 2 evenimente practic, o să fie un eveniment pentru câinii de vânătoare, deci va fi un eveniment numai cu câinii de vânătoare și în concomitent tot acolo un alt eveniment cu toate rasele de câini. Deci acolo vă puteți înscrie într-o parte la Hunter Games, că așa se numește evenimentul cu câinii de vânătoare, un eveniment care l-am mai avut acolo și acum 2 ani. Da. Au fost peste 150 de copoi românești. Iar la celălalt eveniment, lângă orice rasă de câini se poate înscrie. Înscrierile se fac pe site, pe www.uchr.ro. Cu Leonard aici ați văzut, am încercat și începem să prezentăm întâi oamenii din arbitraje, președintele, vicepreședintele, cred că ce ar mai fi interesant de spus așa, nu neapărat ca o lauda mea, dar eu de-a lungul timpului am fost și handler, sunt și instructor canin. Am uitat asta. Deci, practic, nu sunt cel mai bun. Niciodată nu am prieteni care sunt peste mine ca și calitatea de dresaj. Datorită poate și zonei, în care cerințele din Craiova n-au fost de o specialitate înaltă, cum sunt la București, de exemplu, unde se lucrează pentru IPO 1, 2, 3 și așa mai departe, Mondioring. Sunt oameni specializați pe așa ceva, sunt foarte buni în ceea ce fac. La noi în zonă cererile au fost mai mult de dresaj de disciplină, dar putem să dăm sfaturi basic, să zicem așa, și în acest domeniu, oricând, oricui. Nu, deci nu ești străin de treaba asta, crești de 20 de ani. Și mai ai și pudel. Pudelii sunt pentru Academie. Tundem la Academia de Grooming trebuie să ofere cursuri practice, adică nu doar să vă povestim despre cum se tunde, da? Așa poți să-ți povestești despre cum se repare o mașină, nu cred că se prinde mult. Până nu pui mâna pe foarfecă pe mașină și începi să tunzi, nu o să înveți niciodată. Cursurile noastre sunt bazate în exclusivitate pe practică. Avem și o condiție, sunt și cele mai lungi cursuri din țară, adică sunt 6 săptămâni, 8 ore pe zi, comparativ cu alte cursuri care, nu știu, sunt 4 săptămâni, 4 ore pe zi. Cel mai lung curs care vine în spatele nostru, să zicem. Am unei școli tot acreditate, iar cele neacreditate, acolo bate vântul, este grav. Însă, de la noi, din prima zi, începem tehnici de scissoring, începem să studiem cum să spălăm un câine, cum să-l descălcim, cum să-l pediem, cum să-l pieptănăm. Cursurile noastre sunt împărțite în 3 module practice și la finalul fiecărui modul, cursantul dă un examen cu mine. Eu sunt mult mai sever decât orice comisie. Cei care au făcut cursurile cu mine cunosc deja treaba asta. Și dacă nu ai trecut examenul cu mine la sfârșitul primului modul, nu treci în săptămâna 3. Adică mai prelungim cursurile cu o săptămână gratuit, nu cerem bani în plus pentru asta, dar există o condiție la cursurile noastre, nu termină nimeni până nu. Scopul nostru este ca orice groomer care termină la noi să fie în stare să susțină independent un salon. Până nu poate omul, cursantul, să facă treaba asta, noi nu terminăm cursurile. Adică le prelungim până când se întâmplă treaba asta, da? S-au întâmplat cazuri în care am prelungit cursurile. Rare, dar s-au întâmplat. Bine, Leo. Deci, încet, încet, prezentăm oamenii din spatele UCHR-ului, mergem la fiecare. Urmează să mergem la Cosmin Neagu, care e crescător de ciobănești românești și unul dintre pionii principali pentru ciobănescul românesc Corb, care, la rândul lui, este și crescător de păsări de rasă. O să facem și la el un interviu și acum vrem să mergem la Leonard la salon să ne prezinte un pic salonul. Da. Nu?
Iată, am ajuns și la salonul lui Leonard. Haideți să vedem un pic ce are prinăuntru pe la el. Aici suntem la mine la salon, unde se desfășoară și cursurile de grooming. Ea este Sofie, este unul dintre căței noștri model. După cum vedeți, e și foarte cuminte. Sofie, bravo! Aici este sala de tuns, am putea, camera în care se tund căței după ce i-am spălat. În camera cealaltă avem baia, unde căței sunt spălați, sunt semi-uscați sau chiar uscați, depinde. Avem aici sofiatorul din imaginea alăturată, este un sofiator special cu ioni negativi care ajută la uscarea cățeilor, dar fără a deteriora blana. Nu foarte mult știu că aerul cald suflat pe blană poate deteriora blana. Și atunci acest sofiator este unul special, mult mai scump, care nu are acest efect. Iar în prima cameră avem recepția, unde sunt și trofeele, diplomele, cursurile pe care le-am făcut. De 3 ani de zile am mers câte o lună pe an în Asia pentru a mă specializa. Cursuri care au costat undeva la vreo, probabil, 20.000 de euro în total, cu tot cu deplasare și așa mai departe. Sunt și singurul groomer din România care sunt atestat pe 3 continente, adică în Europa, SUA și Asia. În China am concurat în 2019, chiar înainte de pandemie. De asta zic că eu am avut contact cu COVID-ul primul din România, că în 2019 decembrie eram în China. Am concurat acolo la competiție între 300 de groomeri și la categoria mea la care am concurat, la Pure Bridge Chizoring, am fost clasat în primii 3 din vreo 15 groomeri de la clasa B, adică groomeri avansați. Aici se desfășoară și cursurile noastre. Aici evoluează studenții și aici au terminat cursurile mulți groomeri care acum, la ora actuală în România, au început să devină foarte cunoscuți. În aprilie, când vom avea competiția, sunt mulți groomeri care au terminat cursurile la noi și care concurează anul trecut, la competiția de anul trecut. 2 din groomerii de fapt 3 din groomerii din România care s-au clasat, au și fost cei care au terminat la noi. Și ca să nu se spună așa, păi da, câștigă doar la tine, Best in Show-ul a luat un tip din Ungaria. A fost o competiție la care au participat groomeri din Ungaria, Austria, Olanda, inclusiv Australia. Am avut un groomer. Adică a fost multinațională, cu toate astea groomerii noștri s-au descurcat destul de bine. Ne place ceea ce facem, investim mult în ceea ce facem. Investiția inițială în acest salon a fost de 20.000 de euro, pentru că a fost făcut pe fonduri. Ulterior s-a majorat, eu fiind și importator de produse de grooming, vă dați seama că avem un motto în firma noastră: nu vindem nimic din ce nu am probat. Atunci când vin cu un produs nou pe piața românească să-l vând, prima oară se bagă la lucru în salon la noi, se forjează la greu și vedem dacă este apt pentru a fi vândut sau nu. De aceea, căzile care le avem noi, mesele care le avem noi, sunt vândute de către noi și întâi testate de noi. Da, Sofia, ce este? Inclusiv această masă este vândută de noi. Tot ce vedeți la noi, vindem și noi. Ea este Sofia, este un puder de 1 an. Este unul dintre modelele noastre, după cum am spus. E un cățel foarte cu minte și foarte frumos. Este un pudel tuns în stilul Asian sau Asian Style. E un stil care a prins foarte mult în ultimul timp. Ce faci? Te-ai întors cu spatele? Hei, păi, hai la cameră. Așa. Stai acolo jos. Gata. E un stil de grooming care a prins foarte mult în ultima vreme. Din ce în ce mai mulți groomeri vin să se specializeze. Noi facem, în afară de cursul basic de 6 săptămâni de care am vorbit deja, și care este acreditat de Ministerul Muncii, facem și cursuri intensive cu groomeri avansați, care deja au terminat cursuri, să zicem, deja știu să tundă, dar vor să aibă un plus valoare în salonul lor, vor să învețe Asian Style să tundă și atunci organizăm și cursuri intensive. Iar Sofia a mai evoluat la unele dintre cursurile de genul ăsta, ea fiind chiar tunsă în Asian Style.